puneți mâinile în față tot timpul ca să găsim drumul, da? Cred că e tot în față? Hai, în față, în față. Hai. Vedeți să nu vă loviți. Hai, hai să găsim drumul spre ieșire. Sunt foarte multe oglinzi. Uite, copiii acolo s-au pierdut. Cred că e bine acolo? Au! Ce s-a lovit! Așa repede am găsit noi? Unde? Ah! Ușor, ușor, ușor. Gata, gata. Gata. Hai că n-am luat-o bine. Hai înapoi. Ia, unde e aici? Hai, ia-o tu, Flori, în față. Hai, hai, Flori. Hai, ia-o în față. Ia-o în față, Flori. Ia-o în față. Hai, cred că aici este. Hai, hai, ține-te după mine, da? Și înainte să intrăm, Clau, fii atentă la mine. Înainte să intrăm, punem mânuța așa, da? Hai, tu ești fată puternică, da? Haide, uite, o lăsăm pe Flori prima. Hai. Hai. Pe acolo, așa, hai, noi ne ținem pe Flori. Hai, Flori. Bun, gata. Ține mâna în față înainte să mergi. Ce s-a lovit băiatul? Da? Râdem când ne lovim. Haide. Haide. Băi, aici nu este. O, Doamne, ia vezi, Flori. Ia vezi aici? Aici, Flori? Uite aici, aici. Ia, hai, ia-o pe acolo. Cum este? Aici. Ia vezi. Merge? Bravo, bravo. Hai că am găsit, e bine. Aici e oglindă. Pe aici. Hai că Flori ne conduce bine. Hai, încet, încet. Gata, într-un final, victorie. Hai, Clau, bate palma. Bate palma. Bate. Ușor, ușor. Mă, nu-i bine? Nu-i bine. Ah, e bine. Ah, ok. Ușor, ușor, ușor. Nu te mai duce prima. Ok, aici. Nu e bine? Aici. Hai, Flori, ia-o prima. Ia-o prima. A, trebuie să ajungem acolo, ok, hai. Trebuie să... Ia vezi, Flori, aici. Ia-o stânga aici. Ia-o aici. Aici, gata. Oh, da, gata. Am reușit. Am reușit și am ieșit. Hai, Clau, ai dat un cap în oglindă, nu? Hai, bate palma că am reușit să ieșim. Bravo. Clau, cred că și eu. Cred că și eu. A fost greu să găsim drumul, da? Vrei roata? Hai, spune la revedere!